Bună ziua! Ia. Bună ziua! Bună ziua! Ia. Gata, l-am azmuțit acum. Acum mă auzi, Luiza? Bonjour! Acum te aud, bună! Cum te simți în calitate de invitat? Să trăiască domnul președinte moderator? Mulțumesc frumos, ușor emoționată, sunt foarte curioasă să văd cum va decurge întâlnirea. Da, e interesant. Așa Când am mă anunțat, când am primit tema, m-am gândit efectiv la viața mea ca piarist, vorba aia. Și știu că practic lucram 24 din 24. Mă întrebau studenții, masteranți, zic chiar, bă, cum e acolo? Ce faci? Cum ești? Le spuneam, bă, dată, eu mă scol la 6 dimineața și plec de la serviciu la 2-3 noapte. Te salut, Cornel! Și Astea... salut pe toată lumea! Bună ziua tuturor și mă bucur că din nou ne adunăm mulți și din ce în ce mai mulți la Open House RRP. Este de ceva vreme Open House online, după ce membrii RRP și cei interesați de domeniul PR-ului erau obișnuiți cu Open House față în față. Dar online, în acest fel, ne e mult mai ușor și să aducem public și să aducem invitați de oriunde, din orice parte. Vă mulțumesc tuturor! Sunt Cătălin Hosu, președinte al Asociației Române de Relații Publice și înainte de a începe, sunt câteva chestiuni organizatorice pe care vreau să vi le spun. Să știți că acest eveniment este înregistrat. Cu acordul invitatei noastre de astăzi veți putea primi înregistrarea, cei care își doresc. De asemenea, transmitem în direct pe pagina de Facebook a Asociației Române de Relații Publice. În cursul acestei discuții cu invitata de astăzi veți putea adresa întrebări în direct în fereastra de chat și în secțiunea de Q&A. De acolo vom prelua întrebările și le vom adresa. Întâlnirea de astăzi este organizată de către, așa cum știți, Asociația Română de Relații Publice și de partenerii noștri deja tradiționali, eventsmax.ro și Oameni și Companii. Eventsmax.ro este o platformă pentru evenimente business și profesionale din România, lansată în aprilie anul trecut, deci a împlinit deja un an, care promovează și analizează informații despre peste 1000 de evenimente lunar. Dacă doriți să primiți lista evenimentelor care vor avea loc în domeniile dumneavoastră de interes sau în total, vă puteți abona gratuit la newsletterele Events Max. De asemenea, vă puteți abona gratuit la newsletterul Asociației Române de Relații Publice. În momentul în care intrați pe website rrpromania.ro, este foarte ușor să vă abonați la newsletter. Colegele mele vor trimite în chat atât linkul spre Events Max, cât și linkul către pagina de internet a Asociației Române de Relații Publice. Mulțumesc pentru detaliile organizatorice. Îi spun acum bine ai venit invitatei noastre, Luiza Domnișoru. Bine ai venit! Bine v-am găsit, mulțumesc frumos pentru invitație și mă bucur să fiu alături de voi astăzi să împărtășim din preocupările și din experiențele de om de comunicare.
Îți mulțumesc și eu și am să te prezint puțin. Invitata noastră în această după-amiază este Luiza Domnișoru, cu 25 de ani de experiență în comunicare strategică, de produs, corporatistă. Putem să o numim pe Luiza un profesionist inovator și perseverent, cu un background jurnalistic și cu experiență în managementul echipelor de comunicare, în strategii de relații publice, în relații cu presa, în project management în ceea ce privește domeniul comunicării, indiferent că e vorba de evenimente sau de sponsorizări, de parteneriate, de proiecte CSR. Luiza, am să le spun celor care ne urmăresc că ți-ai început cariera ca jurnalist. Ai lucrat la Curentul, la Mediafax și ți-ai continuat parcursul profesional în relații publice la TVR, apoi la grupul Renault, la Rogalski Damaschin PR și apoi la Digi. Iar din 2021 coordonezi activitatea de PR pentru Revolut în regiunea Europei Centrale și de Est. Așa este. Ce țări cuprinde Europa Centrală și de Est, ca să știm la cine apelăm când avem nevoie? Așa cum este organizată activitatea Revolut acum, în așa numita regiune CEE intră România, Polonia, Bulgaria, Ungaria, Cehia, Slovacia, țările Baltice, adică Lituania, Letonia și Estonia, și recent s-au alăturat și Slovenia și Croația. Este o regiune mare, dar foarte importantă pentru Revolut, pentru că avem aici aproape 10 milioane de utilizatori persoane fizice, principalele două piețe din regiune fiind România, cu peste 3 milioane de clienți, persoane fizice, urmate de Polonia, care și ea este aproape de 3 milioane. Am numărat, cred că 10 țări. 11, da. 11. 11 sunt. De mult am fost la școală, trebuie să mai... Așa, să mă mai antrenez. Știu că ești licențiată în jurnalism și că ai un master în reclamă și publicitate. De asemenea, ai făcut și un MBA. Și știu că îți continui parcursul academic, fiind doctorand în științele comunicării și cadru didactic asociat la Facultatea de Jurnalism și Științele Comunicării de la Universitatea București. Corect? Așa este, din nou corect. Ce să fac? Îmi place să învăț. Cred că ai spus că îți place să înveți. Eu sunt sigur că un om de PR învață tot timpul, învață în toată cariera lui. Așa e? Nu are încotro. Acum, dincolo de faptul că prima mea diplomă este cea de învățătoare, pentru că am absolvit chiar liceul pedagogic, de-a lungul timpului mi-am dat seama că, cel puțin în meseria asta pe care am ales-o și în meseriile legate de tot ce ține de comunicare, nu poți să te oprești niciodată din învățat. Iar în momentul în care ți-ai propus să faci asta, înseamnă că te-ai hotărât să ieși din meserie. Dacă mă uit la cum arăta presa acum 25 de ani, când eu am intrat în presă și mi-am propus, asta a fost atunci visul meu de tânără, de adolescentă care își căuta locul în lumea asta mare. Mi-am propus să ies la pensie din presă. Ce mi s-a întâmplat ulterior s-a dovedit că nu toate planurile te duc până acolo unde ți-ai propus. Drumul meu a deviat puțin de la presă, s-a dus iată spre PR. Dar asta a fost, ca să spun așa, prima dovadă că nimic în viață nu este absolut definitiv, mai ales atunci când e vorba de opțiunile profesionale, și că trebuie să fii pregătit ca în orice moment să faci o schimbare. Poate nu tot timpul schimbări radicale, dar schimbarea vine la pachet și cu redeschiderea sau redescoperirea apetitului pentru a învăța și cu dorința de a-ți folosi curiozitatea pentru a te adapta la o nouă realitate. Asta a fost ceea ce mi s-a întâmplat mie de cel puțin 3 ori de-a lungul celor 25 de ani de activitate profesională.
Iar adaptarea, cel puțin eu o simt în momentul de față ca o nevoie acută aproape în fiecare zi. Adică trăim niște timpuri, trăim niște vremuri în care avem nevoie să ne adaptăm foarte repede. Tehnologia în jurul nostru avansează, societatea se schimbă, generațiile sunt tot mai diferite unele de altele. Iată, ca dovadă, firma la care lucrezi. E foarte ușor să trimiți bani cuiva doar pentru că ai numărul lui de telefon în agenda. Da? Cum simți zi de zi nebunia asta a adaptării, să zic așa? Pentru că știi, Charles Darwin spunea că nu supraviețuiesc cei mai puternici, supraviețuiesc cei care se adaptează cel mai bine. M-aș lega în primul rând de ceea ce ai spus tu, că tehnologia este cea care accelerează foarte mult schimbările în jurul nostru și cred că mai ales în ultimii 5 ani, 5-7 ani, am resimțit puternic influența pe care tehnologia o are asupra stilului nostru de viață, asupra modului în care comunicăm unii cu alții și asupra modului în care ne raportăm la comunitățile în care noi trăim. Fie că vorbim aici de comunitatea apropiaților, comunitatea cu care împărtășim anumite valori, fie că vorbim de comunitatea profesională. Dacă stau și mă gândesc că înainte de pandemie, probabil că n-am deschis de mai mult de 2 ori Zoom sau Google Meet, aproape că nici nu exista pentru mine. Da? Iar astăzi, practic, nu pot să concep agenda mea fără să am cel puțin 3 call-uri făcute prin Google Meet cu echipa, cu colegii sau cu alți stakeholder din organizație. Și asta zilnic. Asta zilnic. Asta îmi spune de fapt că probabil în câțiva ani, maximum 2-3, viața mea nu va mai putea fi într-un fel concepută fără ca cea mai mare parte din activitățile mele să înglobeze într-un fel sau altul tehnologie. De partea cealaltă, experiența de cadru didactic asociat al Universității din București a adus foarte multe schimbări în privința metodologiilor pe care le folosesc atunci când mă întâlnesc cu studenții și când predau. Înainte de pandemie erau sfinte agenda, școala, pixul, cartea în format fizic. Astăzi, aproape că n-aș putea să-mi concep cursurile și întâlnirile cu studenții fără să am un suport vizual, fie că e încărcat pe Classroom, fie că îl am undeva în cloud și îl accesez. Nu mă pot gândi că la finalul cursului, la finalul semestrului, nu am cel puțin o formă de evaluare pe care o folosesc tot în format digital, fie că vorbesc de chestionar, fie că vorbesc de un proiect pe care trebuie să-l susțină în format digital. Deci, iată, tehnologia este acum nu doar, ca să zic așa, un accesoriu în activitatea mea profesională, principală sau în cea secundară, ci este, practic, parte integrantă din tot ceea ce eu fac zi de zi în aceste activități. Am să mă leg puțin acum de experiența ta de cadru didactic la Universitatea București și am să te întreb cum te influențează și la nivel profesional și la nivel personal interacțiunea continuă și constantă cu studenții, cu vârsta de final a adolescenței și de începerea maturității. Bun, o să spun că începe să mă preocupe din ce în ce mai mult diferența asta emoțională pe care o regăsesc față de generațiile cu care mă întâlnesc acum. Poate că acum 11 ani, când am început să predau la Facultatea de Jurnalism și Științele Comunicării, găseam că am mai multe puncte în comun cu studenții pe care îi întâlneam. Unii dintre ei chiar îmi erau colegi sau cu unii dintre ei chiar am ajuns să lucrez, să mă întâlnesc ulterior în diverse ipostaze profesionale. În prezent, provocarea principală pe care o am este aceea că mi se pare tot mai dificil să fac mesajul meu de profesionist care vine să le transmită ceva din experiența
din experiența profesională, în primul rând, dar uneori chiar și din experiența de viață, mi-este tot mai greu să-l fac penetrant, să-i fac să se oprească puțin din acel scrolling continuu pe care îmi lasă impresia că îl au chiar și atunci când sunt la curs. Și asta cum te influențează în viața profesională? Pentru că, de fapt, și acolo, și în viața profesională, trebuie să ducem, oamenii de comunicare, trebuie să ducem niște mesaje către public. Trebuie să găsim moduri noi în care să transmitem mesajele astea. Ăsta este motivul pentru care, de exemplu, am și, cum spuneam mai devreme, am păstrat foarte mult din elementele astea digitale de învățare, le-am păstrat chiar și pentru cursurile pe care acum le țin în format fizic în cea mai mare parte, așa cum solicită universitatea. De exemplu, mă străduiesc ca partea de evaluare să o mut cât mai mult în zona asta de digital unde ei trăiesc. Exemplele să le aduc din zona asta de digital, social media, platforme, mai puțin poate din ceea ce este strict orientat spre entertainment, cum ar fi TikTok, da? Dar tot găsesc exemple. Ca să dau doar așa, să exemplific acum, la cursul de comunicare de criză am discutat despre situația Simonei Halep, urmărind o evoluție, chiar de la primul ei mesaj pe Facebook, și am urmărit cum a comunicat cu comunitatea ei în toată această perioadă. Iată, ăsta a fost unul dintre subiecte. Încerc pe cât posibil ca tot ceea ce vine din zona de demonstrație, din zona de muncă de laborator, să fie cumva legat de ceea ce se întâmplă acum în lumea în care noi trăim și în lumea în care trăiesc studenții. Asta pe de-o parte. Pe de altă parte, este evident că trebuie să aloc mult mai mult timp pentru cercetare, pentru găsirea acelor cazuistici care să le stârnească interesul și să-i implic uneori și pe ei în partea asta de căutare și de cercetare, pentru că simplu fapt de a veni și de a le ține o prelegere, așa cum se întâmpla probabil pe vremea când noi eram studenți, a devenit total nerelevantă pentru ei. Deci da, e nevoie de mai mult timp, de mai multă cercetare, dar și de mai multă adaptare a metodelor de predare la mijloacele și mai ales la canalele cu care ei sunt obișnuiți să lucreze astăzi. Și e doar mai greu sau e și mai frumos? E și mai eficient? Eu sper că este în primul rând mai eficient, pentru că dacă am ales să-mi petrec mare parte din timpul meu liber predând, asta am făcut-o pornind de la convingerea că e nevoie ca cei din generația mea să înceapă să le împărtășească celor mai tineri din ceea ce ei au acumulat în mod practic de-a lungul anilor de experiență profesională. Altfel, cred că pentru ei e mult mai ușor astăzi să găsească orice formă de sursă, de informare, de documentare, comparativ cu ce trăiam noi în urmă cu 20-25 de ani, când trebuia să ne ducem la bibliotecă să răscolim printre sute, mii de cărți ca să reușim să găsim într-un târziu una, că probabil nu erau foarte multe surse de inspirație la momentul ăla la îndemâna noastră, una care să fie relevantă pentru subiectul pe care ne doream să-l tratăm. Pe când astăzi, dacă intră pe Google Scholar și doar fac o simplă căutare, găsesc mii, probabil, de articole, de studii, de analize, de cercetări care sunt legate de o temă pe care ei probabil o documentează. Deci, este într-un fel, hai să spunem, este mai greu, este mai eficient, da? Și în același timp, cred că este și singura cale prin care vom reuși cumva să-i păstrăm pe acești tineri în meseria noastră și să-i facem să rămână în comunicare, pentru că totuși comunicarea trebuie să lupte pentru resursele umane de care are atâta nevoie. Multă vreme, PR-ul a fost considerat un domeniu foarte atractiv. Nu știu în ce măsură el mai este atractiv astăzi, când dacă ne uităm în diversele sondaje făcute, cei mai mulți tineri își doresc probabil să fie influencer, pentru că așa reușesc să câștige mult mai repede bani și să-și atingă niște scopuri foarte pragmatice cât mai curând. E adevărat, dar până la urmă e tot
legată cumva de științele comunicării, să zicem, și meseria asta sau, hai zicem, ocupația de influencer, că poate că e cam mult să-i spunem o meserie. Dar dacă tot vorbim despre cum să atragem tinerii înspre munca de PR, să îi convingem să devină PR-iști, hai să le spunem, de fapt te rog pe tine să le spui cum arată o zi tipică din viața unui om de PR. Bun, o să pornim de la următoarele clarificări. Eu lucrez 100% remote. Da? Dacă vreau să mă duc la birou, mă pot duce la birou. Există un astfel de open workspace unde putem merge să ne desfășurăm activitățile noastre profesionale, dar rămâne la latitudinea noastră dacă vrem să o facem sau nu. Deci, în primul rând, mă trezesc citind presa. Dau drumul la televizor, mă uit la știri, văd care sunt știrile care au apărut peste noapte, dacă au apărut, mă uit care sunt principalele teme economice ale zilei, care sunt principalele teme guvernamentale ale zilei, pentru că mai ales în această perioadă în care se modifică aspecte fiscale, aspecte legislative și așa mai departe, trebuie să fim foarte atenți. Noi, oamenii de comunicare, suntem practic primii care duc alertele și care explică un context membrilor managementului organizației. Am rămas cu această obișnuință de a deschide televizorul, de a vedea care sunt principalele știri, după care merg mai departe în online și mă uit pe câteva dintre suporturile importante din zona de business pentru a vedea cum sunt dezvoltate aceste subiecte. După care mă uit la ce se întâmplă la nivel european sau internațional în domeniul meu de activitate. Următorul pas este să-mi consult agenda, să văd care sunt primele întâlniri. De obicei am întâlniri în prima parte a zilei, asta însemnând că trebuie aici să iau în calcul și decalajul de fus orar, pentru că lucrez cu colegi care sunt răspândiți așa pe tot mapamondul. Am întâlniri probabil începând de pe la ora 11 până undeva în jurul orei 16. Sunt întâlniri de urmărire de proiecte, întâlniri de cunoaștere, întâlniri de aprofundare pe anumite proiecte. Întotdeauna îmi rezerv cel puțin o oră și jumătate pentru ceea ce se numește focus. Adică din toate discuțiile pe care le-am avut, toate întâlnirile, îmi fac o listă scurtă cu câteva activități de tipul to-do, da? Ce trebuie să fac a doua zi, ce se poate face pe termen mediu sau lung, unde sunt subiecte pe care trebuie să le escaladez cumva dacă sunt teme care probabil ridică semne de întrebare sau probleme. Iar spre finalul zilei întotdeauna am timp pentru a mă uita la textele pe care urmează să le propun, să le trimit, să le dau mai departe, subiecte care sunt de interes, care vin dinspre ziariști și pe care probabil ar trebui să le dezvolt sau poate să le aduc și în alte piețe. Dacă sunt cumva teme care sunt de interes pentru mai multe dintre piețele de care răspund, îmi stabilesc noi întâlniri sau noi discuții cu colegii care acoperă piețele respective pentru a vedea cum le putem dezvolta. În mare, hai să spunem cam asta ar fi rutina zilnică. Pe lângă această rutină apar tot felul de întâmplări, evenimente neprevăzute. De la solicitări care vin din partea ziariștilor în legătură cu anumite subiecte, la urgențe care sunt legate de diverse incidente sau lucruri pe care nimeni nu le-a prevăzut sau nu le-a anticipat și care survin și care trebuie rezolvate imediat. Mă străduiesc pe cât posibil să nu depășesc cu foarte mult cele 10 ore de lucru pe parcursul zilei, pentru că mai ales fiind în acest regim de work from home, nu-mi doresc ca familia să simtă cumva că am transformat casa în biroul propriu.
Deci, întotdeauna îmi rezerv seriile pentru familie sau după 1 octombrie până la 1-15 iulie pentru întâlnirile cu studenții. Cam așa arată, să spunem, în mare, programul obișnuit. Cred că putem concluziona că este și multă rutină, nu este. S-ar putea ca unii să creadă că munca de PR și de comunicare, în special dacă lucrezi cu influenceri sau cu vedete, este, nu știu, mult glamour, e ceva care e în fiecare zi așa ca la Hollywood, dar de fapt este foarte multă muncă de rutină. Spuneai că citești presa și că urmărești subiectele zilei și cineva dintre cei care ne urmăresc, Paul Adam, pune o întrebare. Folosiți alertele de presă automate pentru anumite cuvinte cheie? Da, folosesc. Da. Okay. Folosesc 2 servicii de monitorizare a presei. Unul care este un serviciu internațional pus la dispoziție de companie și setez anumite alerte care sunt, unele dintre ele sunt alerte ongoing, sunt subiecte care mă interesează pe tot parcursul anului sau sunt subiecte care sunt punctuale și care sunt legate de un context, anumite teme care interesează organizația sau mă interesează pe mine într-o anumită perioadă de timp. De obicei, alertele sunt legate, hai să spunem, de acele cuvinte cheie care au legătură cu potențiale situații de criză. Eu am aici și câteva întrebări notate de către mine înainte de emisiune și mă uit și în chat să văd ce întrebări vin. O întrebare pe care aș vrea să ți-o adresez este legată de experiențele pe care le-ai trăit până acum în PR și dacă există una pe care ai putea să o numești memorabilă sau una care îți vine întotdeauna prima dată în minte când trebuie să povestești ceva din experiența ta. Sunt foarte multe. O să spun și sper să nu fiu considerată lipsită de modestie, dar chiar mă consider un om de comunicare norocos. Am fost la locul potrivit la momentul potrivit și am prins câteva proiecte, și o să nominalizez acum, de exemplu, campania Mari Români la televiziunea română, rebrandingul televiziunii române în 2003-2004, aniversarea, împlinirea 50 de ani de la înființarea televiziunii române, doar ca să dau câteva exemple de proiecte care au fost proiecte mari, campanii, care au reprezentat pentru mine momente de maximă învățare și acumulare de experiență profesională, nu numai prin diversitatea obiectivelor, prin diversitatea mijloacelor și tacticilor la care am avut acces și în care am fost implicată, în dezvoltarea cărora am fost implicată, dar și prin impactul pe care l-au generat la nivelul organizației. Apoi, mergând mai departe la Renault, voi spune că acolo, cred că de departe, proiectul care mi-a rămas cel mai aproape de suflet a fost sponsorizarea, parteneriatul cu Festivalul Enescu, care ne-a dat oportunitatea mie și echipei să realizăm primul film cu o coloană sonoră inspirată din activitatea de fabricație din uzină. Și practic am făcut un film despre muzica uzinelor Dacia, pe care l-am și prezentat, l-am proiectat în cadrul Festivalului George Enescu, în piața festivalului. A fost o experiență din categoria aceea care îți stimulează foarte mult creativitatea, te ajută și care chiar îți arată cât de creativ poate să fie omul de PR într-un context care îi permite asta. Da, am mai avut și parte de, hai să spunem așa, un proiect de endorsement ușor oportunist,
Tot în cadrul festivalului George Enescu am reușit să-l urcăm pe John Malkovich, celebrul actor, și să-l facem să fie prima celebritate care a mers în noul Duster la nivel mondial, chiar în ziua în care modelul era prezentat publicului larg la salonul auto internațional, dacă mi-aduc bine aminte, cred că era cel de la Frankfurt. Și nenumărate lansări de produse, aniversări importante. Au fost foarte multe proiecte care, într-un fel sau altul, au rămas cumva așa în amintirea mea ca fiind niște momente foarte importante profesionale și cu care probabil astăzi e destul de greu să te mai întâlnești. Ai numit câteva campanii de succes și pe care eu le cunosc. Despre unele am știut că ai fost implicată, despre altele n-am știut, dar e foarte clar că au fost niște campanii de succes. Cum măsoară astăzi un om de PR succesul unei campanii de comunicare sau unei strategii de PR? În principiu, trebuie să vezi în ce măsură rezultatele obținute confirmă obiectivele pe care ți le-ai setat imediat. Din punctul meu de vedere, o campanie de succes este o campanie care a fost gândită integral și care a fost gândită din start, încă din faza de planificare și de orientare strategică, exact spre tipul de output pe care și l-a dorit echipa de comunicare, evident aliniindu-se cu strategia organizației, pentru că nu poți să faci campanii de comunicare doar de dragul campaniilor de comunicare. Faptul că ajungi să ai rezultate care se reflectă de fapt sau reflectă într-un fel justețea obiectivelor, asta arată în primul rând maestria managementului de proiect. Pe de altă parte, întotdeauna în organizație, principalii stakeholder care sunt evident, CEO-ul, board-ul, top managementul, se vor uita la impactul pe care campania ta l-a avut asupra business-ului. Și asta de multe ori înseamnă reputație, după alții poate să însemne cotă de piață, dacă vorbim de lansare de produs. În alte organizații asta poate să însemne creșterea atractivității brandului de angajator. Cred că, da, știu, mulți dintre oamenii de comunicare se feresc de această asociere atât de puternică între rezultatele de business și rezultatele de comunicare. Mulți spun că, domne, PR-ul ar trebui văzut în primul rând ca un proces de management care trebuie să conducă la un rezultat care ține de impunerea brandului pe piață, de înțelegerea brandului, de respectarea poziționării, dar eu cred că nu trebuie să uităm faptul că există multe companii unde este foarte important rezultatul și impactul pe care îl ai asupra cifrei de afaceri, asupra puterii pe care o are în piață compania respectivă sau au produsele companiei respective și nu în ultimul rând capacitatea ca prin PR și prin comunicare să ajuți organizația să își crească profitabilitatea. Deci, întorcându-mă la impactul pe care PR-ul și-l dorește și trebuie să-l aibă în organizație prin proiectele pe care le derulează, pe lângă întărirea reputației și pe lângă transmiterea unor mesaje cheie care să fie corect înțelese de către publicurile organizației, tind să cred că astăzi este tot mai important impactul pe care reușește să-l genereze PR-ul la nivelul obiectivelor majore ale organizației, care țin în primul rând de cum își vede mai departe business-ul. Deci plecăm de la un obiectiv de business al organizației și în direcția acestui obiectiv facem o campanie și facem o strategie. Da.
Cred că, din păcate, ce voi spune probabil ori o să supere, o să deranjeze, ori să demotiveze. Dar cred că a trecut epoca celor campanii care erau făcute doar pentru a mai obține un premiu la un festival sau doar pentru a mai arăta încă o dată cât de creativă este agenția alături de care lucrăm de nu știu câți ani. Astăzi, în condițiile în care avem în jur tot mai multe date și în condițiile în care foarte mulți dintre CEO, directorii generali, GM și așa mai departe, pun foarte mare accent pe robustețea business-ului, cred că și PR-ul trebuie să găsească toate acele instrumente și acele tactici prin care să dovedească principalilor stakeholderi interni că, da, comunicarea contribuie la rezultatele globale ale afacerii. Fie că o face pe calea comunicării corporate, fie că o face pe calea comunicării de produs. Eu sunt de acord cu tine și cred că, într-adevăr, asta este ecosistemul în care ne desfășurăm activitatea, în special, aș zice, în ultima perioadă. Cariera ta s-a situat între diverse domenii de activitate ale firmelor la care ai lucrat, chiar foarte diferite unele de altele. Cum a fost trecerea dintr-un, eu știu, de la televiziunea națională la un producător auto, apoi în agenție, apoi, iată, în fintech? Da, în aparență și în esență sunt domenii diferite, însă au în comun un filon care este filonul tehnic. Televiziunea este în mare parte o fabrică, este o fabrică de imagini. În spate există procese foarte complexe de producție, pe care ulterior am încercat să le asemăn sau să le găsesc punctele comune cu procesul de fabricație din industria auto. Și într-o televiziune și într-o fabrică de asamblare de vehicule ai ceea ce se cheamă un film de producție. Chiar așa se numește, film de producție. Da? În televiziune întotdeauna ai o echipă, nu poți avea produsul finit, care este emisiunea fără să ai în spate o echipă și foarte multă tehnologie, din ce în ce mai multă tehnologie tot mai sofisticată. În auto, la fel, ai nevoie de oameni foarte bine pregătiți, disciplinați, care să înțeleagă foarte bine disciplina muncii și care să înțeleagă fiecare importanța propriului loc în această mare orchestră, care este o orchestră formată din angajații din uzina auto și care trebuie în același timp să aibă și viziunea de ansamblu la final, pentru că fiecare, de fapt, lucrând pe o partitură, ajunge să contribuie la opera finită, care este vehiculul pe care îl cumpără clientul. Mergând mai departe în agenție am lucrat pentru câțiva clienți importanți ai agenției și la acel moment, dar cred că unii dintre ei și în prezent. E vorba de o companie din energie care de asemenea avea o mare diversitate de procese de gestionat, de explicat, de interpretat, dar și o altă companie care era din zona de producție de băuturi răcoritoare. Și ajungând în prezent la Revolut, iată că din nou e o companie care are o importantă contribuție de natură tehnologică. Cred că, într-un fel, am fost întotdeauna atrasă mai degrabă de lucrurile care sunt complexe și care, în complexitatea lor, te forțează să fii curios, să încerci să înțelegi cum funcționează, să încerci să înțelegi de ce și cum le folosesc clienții, pentru că, în final, dacă ne uităm cu atenție la meseria noastră nu este altceva decât aceea de a traduce niște lucruri care sunt aparent
complexe, greu de obținut, prin procese complicate și a le arăta clienților care este valoarea pe care o aduc, valoarea adăugată pe care o aduc în existențele lor. Că le fac existența mai ușoară, că le fac existența mai fericită, că îi fac să se simtă mai împliniți, să se perceapă ca având un statut mai bun în societate sau că pur și simplu îi ajută să se deplaseze din punctul A în punctul B. Toate aceste companii prin care am trecut, în realitate, cred că asta au avut în comun. Multă tehnologie și o complexitate care m-a determinat să-mi folosesc curiozitatea cât mai mult pentru a ajunge să livrez niște texte sau niște conținuturi care să fie ușor de înțeles de către clienți, pentru că și eu de fiecare dată m-am străduit să fiu și clientul companiilor pentru care am lucrat. Asta a fost principiul de la care am pornit. Din ce îmi spui, cred că e nevoie și eu pot să confirm asta din activitatea mea, din relații publice și comunicare, că, să zicem, la curentul, cred că știai și inclusiv cum se tipărește și cum se distribuie ziarul. Eu cred că e nevoie de așa ceva pentru un om de PR, pentru un om de comunicare, să înțeleagă exact produsul pe care îl prezintă publicului, să înțeleagă ce implică crearea acelui produs. Ai vorbit și despre echipă, despre oamenii din echipă. Un capitan de echipă, așa ca tine, da? Ce așteaptă de la un membru al echipei? Ce aștepți de la un om de PR care lucrează în echipa ta? Asta este o altă întrebare venită din audiență. Cred că așteptările mele s-au schimbat foarte mult de-a lungul timpului. Poate că dacă aș fi fost întrebată când aveam 28 de ani și am preluat pentru prima dată ca manager echipa de PR, de comunicare externă din cadrul televiziunii române, cred că la acel moment așteptările mele ar fi fost acelea ca orice coleg din echipă să fie acolo, să fie proactiv, să știe exact ce are de făcut la fiecare moment și dacă eu am nevoie de niște răspunsuri, de niște lămuriri, de niște explicații, fiecare să știe cu exactitate care este rolul lui în acea structură, în acea organigramă și care este contribuția lui la rezultatul final al echipei. Asta cred că era așteptarea mea atunci ca manager debutant. Astăzi, dacă mă uit la colegii alături de care lucrez, care sunt oameni din piețe diferite, cu experiențe diferite, cu experiențe și profesionale, dar și de viață diferite, pentru că sunt oameni și din Lituania, și din Polonia, și din Germania, și din Italia. Așteptările mele sunt ca împreună să găsim, punând întrebări, cele mai bune soluții pentru niște probleme punctuale cu care fie ne confruntăm, fie niște proiecte viitoare pe care le pregătim. Deci, cred că acum sunt mult mai preocupată de abilitatea de cooperare a oamenilor din echipa mea, de a lucra unii cu alții, de a se înțelege bine unii cu alții, de a găsi căile prin care să obțină cele mai bune răspunsuri de la celelalte echipe față de începutul carierei mele, când mă așteptam mai degrabă la o reacție de legitimare a mea în calitate de manager și în același timp o reacție de înțelegere a propriului rol în cadrul echipei. Astăzi probabil că e mai puțin important rolul, e mai puțin importantă fișa postului, este mult mai important procesul prin care ajungem la un rezultat care să fie rezultatul cel mai bun pentru echipă. Și din ce spui și din experiența personală,
pare că un om de comunicare trebuie să aibă noțiuni puternice, cunoștințe de noțiuni destul de puternice de management. Și cred că, de fapt, ce spui tu este că ai dobândit experiență managerială, lucrând cu diverse echipe, ajungând să afli ce-ți dorești de la unii, ce-ți dorești de la alții și lucrurile se schimbă în timp. Dar acum e o altă întrebare venită tot din public. Întreabă cineva cum ai gestionat în calitatea ta de consultant de relații publice, de extern, de om, să zicem, din agenție sau echipă externă, cum ai gestionat relația cu clientul, cu CEO-ul de la client sau cu top managerii de la client? Câteodată e greu. Da, nu contest lucrul ăsta și trebuie să spun că experiența pe care am avut-o în calitate de angajat într-o agenție și vorbim aici de o agenție care este o inițiativă antreprenorială locală. Deci nu vorbim de un birou al unei rețele internaționale din categoria agenții de PR multinaționale, ci de o inițiativă antreprenorială. A fost o experiență foarte utilă, în primul rând, pentru a vedea cu ce provocări se confruntă un antreprenor în România. La acel moment, să spunem că îmi puneam întrebarea dacă viitorul carierei mele ar trebui să meargă spre antreprenoriat sau dacă ar trebui să merg mai departe pe calea pe care o apucasem deja, aceea de manager angajat în companii de diverse dimensiuni și în diverse industrii. În primul rând am înțeles cât de dificil este pentru un owner de agenție, un owner de business în România, să facă față tuturor provocărilor care vin nu dinspre clienți, ci care vin în general dinspre mediul economic și dinspre autorități, guvern și așa mai departe. Asta pe de-o parte. Pe de altă parte, în relația client-agenție am avut marea șansă de a avea alături de mine o echipă de oameni care cunoșteau foarte bine atât clientul, cât și contul, cât și provocările tuturor proiectelor pe care le derulau de ani de zile deja. Adică am preluat o echipă matură, o echipă care era formată din oameni foarte bine pregătiți, foarte bine antrenați. Relația pe care am avut-o cel puțin cu contul principal pe care l-am gestionat a fost de departe una dintre cele mai fericite și mulțumitoare și de o parte și de cealaltă. Am pierdut și conturi în același timp, iar cred că ceea ce probabil te macină sau ajunge cumva să te afecteze ca om într-o agenție este mai degrabă faptul că pierzi conturi care aparent funcționau foarte bine în relația cu agenția ta, care au avut rezultate, care erau rezultate pozitive. Poate că nu erau tot timpul la nivelul așteptărilor clientului, dar era cert că se vedea o îmbunătățire de la o etapă la alta. Și e frustrant atunci când o relație cu un client se termină fără o explicație care să te ajute cumva să corectezi. Adică cred că asta e ceva specific în general mediului de business românesc. Nu există această cultură a feedback-ului pe care am întâlnit-o, de exemplu, în alte medii, cum ar fi chiar și la britanici sau la francezi. Noțiunea de feedback, indiferent că e feedback cu manager subaltern sau feedback din partea clientului către agenție, în România este destul de fie greșit înțeleasă, fie incorect practicat, da, ca să spun așa. Ori până la urmă, mai ales atunci când se iau niște decizii radicale, ceea ce ne ajută pe toți să mergem mai departe este tocmai această analiză rece, lucidă,
pragmatică în care spunem lucrurile care au funcționat, lucrurile care nu au funcționat, iar fiecare parte trebuie să stea să se gândească ce are de făcut, care sunt next steps pentru a-și îmbunătăți prestația. Rezonez cu ceea ce spui. Am lucrat destul de mult de-a lungul carierei cu străini, cu companii străine sau cu cetățeni străini, unde principala preocupare este feedback-ul pentru a îmbunătăți, nu pentru a căuta vinovați, nu pentru a arăta cu degetul. Cred că noi, în România, ai zis că crezi că este o chestiune a business-ului românesc și eu cred același lucru, căutăm foarte repede să devenim defensivi și să ne dezvinovățim că nu eu, stai să vezi, să ne explicăm. Pe când feedback-ul e extrem de necesar și am avut o colegă la un moment dat cu care foarte greu am reușit să avem discuții de feedback. O lua personal aproape de fiecare dată și am reușit într-un târziu, începând fiecare discuție, îi spuneam, acum ăsta este feedback. Și până la urmă am reușit să o facem să înțeleagă, să comunice cu noi de adevăratele. Pentru că, după părerea mea, feedback-ul este o foarte importantă parte a comunicării, atât internă cât și externă. Am vorbit și despre relația agenție-client, ai lucrat și la agenție, ai lucrat și la client. Am avut acum 3 săptămâni o ediție Open House pentru etică și eficiență în pitch-ul de PR. Și am discutat destul de multe. Este un subiect cald, ca să nu zic fierbinte, nu doar în România, ci și în alte țări. Vom vedea cum vom continua de aici. Poate facem un ghid, un îndrumar atât pentru agenție cât și pentru client ca să putem să lucrăm unii cu alții sau să intrăm în pitch-uri și unii și alții și să plecăm de acolo fără frustrări. Spune-ne cum vezi tu lucrurile în ceea ce privește pitch-ul. Sau dacă crezi că există din partea ta un input pentru a îmbunătăți etica și eficiența în pitch-ul de PR. Poți să spui din ambele perspective, atât ale agenției cât și ale clientului, pentru că le poți reprezenta pe amândouă. Dacă mă raportez la experiența mea de client, pentru că asta este majoritară sau, mă rog, în cea mai mare parte a carierei mele totuși am fost de partea clientului, n-am fost de partea agenției. Experiența mea în agenție a fost de doar 1 an, adică cred că ar fi probabil exagerat să spun că le-am văzut chiar pe toate și am trecut prin toate. Dar în calitate de client, experiențele mele au fost legate mai degrabă de pitch-uri punctuale pe proiect. Și cred că experiența care mi s-a părut de departe cea mai atipică a fost cea pentru un eveniment de employer branding pe care îl organizam la Renault. Era, cred că, a 2-a sau a 3-a ediție, dacă mi-aduc eu bine aminte. Pentru primele 2 ediții câștigase pitch-ul una dintre agențiile cu care, hai să spunem agențiile de casă, cu care lucram de obicei. Și am luat decizia ca pentru cea cred că era a 3-a ediție, dacă mi-aduc bine aminte, să extindem pitch-ul și să invităm mai multe agenții. Și rezultatul a fost acela că agenția cu care lucram de obicei și care știa foarte bine proiectul a venit cu o parte de răspuns, de soluție la brief, care răspundea nevoilor noastre din punct de vedere creație, concept, abordare strategică,
Dar o altă agenție cu care nu lucraserăm până atunci a venit cu cealaltă jumătate de soluție pentru aspectele legate de execuție, implementare și derularea proiectului. Iar în final, am ajuns în faza în care am negociat cu ambele agenții și le-am explicat că noi credem că asta este formula câștigătoare și știm că vor fi supărați și unii și alții, că n-au luat în integralitate proiectul, dar că este o experiență și pentru noi și pentru ei să încercăm să funcționăm într-o astfel de organizație, într-o astfel de structură, asumându-ne cu toții că vom obține anumite rezultate. Pentru că dacă am fi mers cu fiecare în parte, nu cred că am fi atins acele rezultate. Era evident că unii aveau expertiză, mai multă experiență dintr-o anumită zonă și ceilalți dintr-o altă zonă. Și culmea este că în final, așa s-a și dovedit, dintre toate edițiile a fost ediția la care s-a lucrat cel mai bine în interior, în echipa de proiect. La final s-a văzut o creștere calitativă în experiența pe care am oferit-o participanților și asta a rezultat și din chestionarele pe care noi le-am aplicat la finalul evenimentului și din feedback-ul de la participanți și overall și numărul de participanți și rata de participare raportată la numărul de înscriși a fost una dintre cele mai ridicate dintre toate edițiile de până atunci. Cred că ăsta poate să fie un sfat atât pentru clienți cât și pentru agenții. Pentru clienți în sensul că dacă e nevoie, se poate lucra pe același proiect cu agenții concurente. Da? Asta este de fapt outcome-ul a ceea ce spui. Iar pentru agenții, că deși suntem în concurență, deși suntem într-o competiție pentru clienți, iată că putem să lucrăm împreună și să fim mulțumiți și agențiile, să fie mulțumiți și clientul. Este o mână ridicată aici în public. Cristina. Bună seara! Bună seara, Luiza! Îți mulțumesc foarte mult. Cristina Dragnea sunt. Bună! Mă bucur să te revăd. Bună seara, Cătălin! Bună seara tuturor! Să rămână, Cristina! Sunt foarte valoroase insight-urile pe care ni le-ai oferit în această seară. Vreau să nuanțez puțin întrebarea pe care am adresat-o puțin mai devreme, referitor la această calitate pe care noi, ca oameni de relații publice la client, deci un PR intern, da, o avem calitatea de consultant de imagine, consultant în ceea ce privește aparițiile publice, consultant în ceea ce privește discursurile, aparițiile TV, interviurile pe care managerii, CEO sau ceilalți manageri cu calitate de reprezentare, deci cei care au dreptul sau posibilitatea sau, hai să zicem, mandatul să poată să ajungă să vorbească la televizor, să aibă propriile opinii, să li se solicite opinia. Cum ai gestionat această relație cu acești manageri de top ai companiilor? Pentru că nu întotdeauna omul de PR este ăla, cum știm prea bine, care răspunde la întrebările pe care diferite media le adresează CEO-ului, ci sunt situații în care CEO-ul trebuie să își cam ia singur inima în dinți și să poată să aibă propriile apariții. Și asta este unul dintre, hai să zicem, provocările oamenilor de PR, cel puțin atunci când lucrează în relație directă cu CEO-ul. Păi, mă rog, răspunsul are două părți. În primul rând, prezența publică a CEO-ului sau a purtătorului de cuvânt al unei organizații are un scop țintit. Acela de a face o asociere cât mai puternică între imaginea acelui CEO sau acelui purtător de cuvânt și organizația pe care o reprezintă. În primul rând, trebuie să ai o analiză inițială foarte amănunțită, să vezi în ce măsură există puncte comune sau care sunt punctele comune între imaginea individului, care este CEO-ul, și imaginea organizației. Pentru că, din păcate, nu tot timpul vom întâlni o suprapunere perfectă între valorile și atributele organizației respective și valorile și atributele ca brand personal ale CEO-ului. Trebuie să găsești acele ancore. Apoi să înțelegi produsul numit CEO, pentru că de cele mai multe ori de acolo trebuie să pornești. Dacă ai de face cu un CEO care nu se simte în largul lui în intervenții publice,
Sfatul meu este să-l trainuiești atât de mult cât poți și să aduci traineri cât mai buni, cât mai competenți, dar sub nicio formă să nu-l forțezi să iasă și să vorbească dacă el chiar nu se consideră pregătit pentru a avea această întâlnire cu presa. Mai ales astăzi, când există o sensibilitate atât de mare la tot ceea ce este imagine transportată prin social media, riscul de a spune lucruri pe care după aia să fii nevoit să le îndrepți este mult prea mare. Se poate exprima în scris, se poate exprima în conferințe de business, se poate exprima în conferințe interne, dar nu este obligatoriu, dacă nu este un bun comunicator și dacă nu crede în calitățile lui de comunicator, să-l împingi să vorbească public. Există riscul să facă mai multe de servicii de imagine organizației decât să aducă servicii de imagine. Și da, cheia rămâne la formare și la încredere, la obținerea încrederii că tu, în calitatea ta de consultant, ai luat în calcul toate elementele pro și contra în legătură cu un anumit context în care fie își dorește, fie este nevoit sau nevoită să apară și să vorbească public. În principiu, cam astea ar fi, să spunem, cele două elemente, dar cu siguranță un om căruia nu-i place să aibă o imagine publică și să vorbească public, nu va fi niciodată un susținător al eforturilor tale de a-l transforma într-un bun comunicator. Dacă nu-i place asta, nu-l forța. Fă-i un blog, lasă-l să scrie, lasă-l să se adreseze angajaților, propune proiecte prin care să strângă relația cu cei cu care se simte comod, cei care sunt fie din același domeniu de activitate, fie în mediul intern. Nu-l forța să iasă să întâlnească ziariști care sunt recalcitranți, care sunt dornici să scoată scupuri. E mai bine să ai un CEO fericit și liniștit cu activitatea lui de bază decât să ai un CEO nefericit că nu este Elon Musk. Mulțumesc, Cristina, pentru întrebare. Mulțumesc, Luiza, și pentru răspuns. Și eu vă mulțumesc foarte mult. Sunt din ce în ce mai convins și în urma discuției cu tine că e nevoie de abilități de management pentru un om de PR și de project management și de management și de project management. Avem de jonglat cu oameni din diverse domenii, avem de jonglat cu diverse activități într-un proiect. Ne apropiem de final și aș vrea să te rog, așa pe scurt, să spui care crezi că ar fi cele mai importante calități pe care trebuie să le aibă un om de PR. Bun. Sau abilități. Abilități, da. Trebuie, în primul rând, să fie o persoană foarte empatică, să fie spontan, să aibă o mare rezistență la stres și să-i placă oamenii în general. Dacă ești un mizantrop, nu ai cum să fii un bun om de comunicare, chiar dacă ești cel mai minunat scriitor. Îți mulțumesc foarte mult și îți mărturisesc că empatia, am auzit-o în ultima vreme foarte des menționată printre calitățile și abilitățile necesare unui om de PR. Ceea ce pe mine mă bucură foarte mult, pentru că, la fel cred și eu, chiar am fost întrebat în urmă cu câteva zile, într-un cuvânt, sau să spun una care cred eu că ar fi cea mai importantă calitate pentru un om de PR, și asta am spus și eu, empatia. Cred că e foarte important. Luiza, îți mulțumesc tare mult. Vă mulțumesc și eu. Și sper să te mai avem în viitor alături de noi, atât ca invitat la Open House, cât și ca participant, dacă tu vei considera că avem subiecte interesante. Îți mulțumesc tare mult, le mulțumesc tuturor celor care ne-au urmărit și pentru informații despre ce se va întâmpla
în continuare la Asociația Română de Relații Publice sau despre întâlnirile pe care partenerii noștri de la Events Max le organizează, puteți să consultați cele două website-uri pe care le aveți în fereastra de chat și vă puteți abona gratuit la newsletterele ARRP și Events Max. Toate cele bune și să ne vedem sănătoși data viitoare. La revedere! La revedere!